Bună dimineața, prietenii mei! Hai să vă arăt cel mai mare parc și cel mai frumos parc din țară, din România, care se află în Alexandria. Deci uitați-vă aici ce frumusețe poate să fie la Alexandria. Sper că are să vă placă videoclipul ăsta și sper ca să îl distribuiți, ca să vadă cât mai multă lume ce aici un loc de joacă pentru copii. Ia uitați-vă ce frumusețe și aici așa. Deci aici era prea... Deci trebuie să umblu pe jos foarte mult timp ca să vi-l arăt în detaliu. Uitați-vă aici așa, ce frumusețe. Deci nu există așa ceva, vă spun sincer. În acest clip veți vedea cel mai frumos parc făcut la Alexandria de primarul Drăgușină. Aici și era o pădure cu mizerie, cu tot ce se putea. Uitați-vă ce a făcut primarul Drăgușin pentru Alexandria. Deci dacă găsiți alt parc mai frumos ca ăsta, puteți să-mi lăsați comentarii. Puteți să-mi lăsați comentarii când vedeți acest clip. Deci eu vă spun foarte sincer. Deci nu există așa ceva. Amenajat cu piste de biciclete, cu tot. Dozatoare pentru copii, pentru tot ce vreți. Ia uitați-vă aici, ce frumusețe de clip. Uitați-vă aici ce frumusețe de trandafiri. Deci îmi trebuie foarte mult ca să vă arăt parcul ăsta minunat. Deci la Alexandria, în județul Teleorman. Un oraș foarte frumos. Am să vă fac un clip să vedeți cum arată centru acum. Totul întreținut, totul curat, foarte frumos. Aici, hai să vă arăt locul pentru grătare. Uitați. Aici pentru grătare. Vii frumos. Foarte amenajat. Să nu vă spun cum miroase pe aici așa. Exact așa cum trebuie. Aici are un foișor. Un spațiu amenajat de Primăria Municipiului Alexandria.
amenajat pentru cărți, pentru cititori. Uitați-vă aici ce alei pline cu trandafiri, de să nu vă spun cum miroase. Deci puteți să-l vizitați. Deci nu știu dacă alt primar în România, mă refer, a făcut ce a făcut aici și la Alexandria. Deci asta pe care mă aflu e alta alee cu trandafiri. Ce vedeți aici așa? Vă plimbați pe aici azi, e în bază. Aici am amenajat pentru WC-uri, toalete publice. Să mergem în partea cealaltă. Deci asta nu e tot ce v-am filmat aici așa. Vă arăt acum așa și restul. Sper că o să distribuiți acest clip pentru a vede cât mai multă lume. Uitați-vă aici așa, tot locuri amenajate pentru copii, pentru joacă. Deci nici nu am cuvinte ca să vă spun. Să vedeți ce frumusețe poate să fie. Și nu e departe, la aproximativ 500 de metri de centru din Alexandria. Acum imediat ajung și o luăm pe partea cealaltă. Aici sunt niște restaurante foarte frumoase. Deci nici nu știu unde să vă filmez ca să vedeți. Uitați-vă și aici, așa. Sper care să vă placă acest clip care vi l-am filmat. Hai să o iau pe aici și să vă arăt și pe aici. A?
Ne uitați ce loc frumos. Amenajat. Să vă duc la insula iubirii. Uitați aici așa. Să vă filmez. Foarte frumos, nu? Deci zici că e un vis ce ai făcut, adevărat. Uitați o lebădă. Foarte frumos. Insula Dorințelor. Aici, iarăși, foarte multe restaurante în zona asta. Rustice. Pornim iarăși la drum prin parc. Aici e ieșirea din parc. Locuri pentru mașini, pentru parcare, pentru toate alea. Foarte bine întreținut, angajații de la primărie, care nu lipsesc de aici așa. Deci întreținut permanent. Permanent. Acest parc. Acum nu este lume. Aici centru de închiriat biciclete electrice, să vă plimbați, dozatoare, tot.
Sper că v-a plăcut clipul de azi și sper să-l distribuiți cât mai multe persoane pentru a vede și să vă abonați la canalul meu. O zi frumoasă vă doresc. La revedere!